Ceea ce am cântat despre Domnul este foarte adevărat. El este minunat, numele Lui să fie slăvit. Să continuăm să ne cercetăm în lumina Sfintelor Scripturi dacă suntem oameni cu vicii sau cu virtuții. În această seară să ne întrebăm dacă suntem nepărtinitori sau suntem părtinitori. Vom începe prin a citi din 1 Timotei, capitolul 5, și a vedea că nepărtinirea este un imperativ. 1 Timotei 5, versetul 21. Te rog fierbinte, observați solemnitatea acestei exprimări, înaintea lui Dumnezeu, înaintea lui Hristos Iisus și înaintea îngerilor aleși, adică cerului întreg, să păzești aceste lucruri și în ce condiții? Fără vreun gând mai dinainte și să nu faci nimic cu părtinire. Pentru că încă din Vechiul Testament s-a spus și citim din cartea Proverbe că Dumnezeu ține mult la corectitudine. Capitolul 21, Proverbe, versetul 3. A face dreptate și judecată este mai plăcut Domnului decât jertfele. Așadar, nu este o chestiune facultativă, o problemă peiorativă. Nu, este ceva de căpătâi. A fi nepărtinitor. Scopul acestei lecții este să ne însușim mai bine noțiunile de nepărtinire și chiar mai mult în a ne ajuta să dobândim un caracter nepărtinitor. Așa după cum citim tot în Proverbe, la capitolul 1, unde se spune că scopul cărții Proverbelor este, printre altele, în a ajuta omul să fie nepărtinitor. Citim versetele 2 și 3. Pentru cunoașterea înțelepciunii și învățăturii, pentru înțelegerea cuvinților minții, pentru căpătarea învățăturilor de bun simț, de dreptate, de judecată și de nepărtinire. Doamne, ajută-ne! Să observăm în patru imagini diferența dintre nepărtinire și părtinire și apoi să luăm câteva exemple din Scripturi. Și să ne întrebăm dacă suntem sau nu părtinitori. Asta înseamnă a accepta sau nu accepta să te pronunți într-o analiză sau într-o judecată cu intenția de a proteja, de a ajuta numai una din părți. Aceasta inclusiv dacă e vorba de a analiza ființa mea în raport cu o altă ființă. Cazul în care sunt eu implicat cu un caz similar în care este implicată o altă persoană. Și noi putem să fim părtinitori trecând cu vederea anumite adevăruri sau pronunțându-ne în mod parțial, subiectiv. De aceea citim din Psalmul 58, unde este condamnată trecerea sub tăcere în mod părtinitor. Versetul 1, oare tăcând faceți voi dreptate? Oare așa judecați voi fără părtinire, fiii oamenilor? Dimpotrivă, în inimă săvârșiți nelegiuiri. Deci omul se poate proteja. Să ne amintim de două situații din Scripturi, pentru că aici este ispita mai mare să fim părtinitori cu noi înșine. Știți cazul din Genesa 38, când Iuda întârzie să dea pe fiul său Shela, potrivit legii leviratului, norii sale a rămas văduvă Tamar. Aceasta pune la cale un șiretlic, îi iese în cale, îl provoacă, el cade în păcat cu ea și când este sesizat de faptul că nora s-a rămas însărcinată în urma unei
act imoral, el spunea, citesc Genesa 38, versetul 24, scoateți-o afară ca să fie arsă. Foarte drastic în judecata lui. Știți, ea și-a luat o măsură de siguranță în a-și dovedi fapta și când s-a aflat că de fapt el era vinovatul, scrie în 26, Iuda le-a cunoscut și a zis, ea este mai puțin vinovată decât mine. Dar dacă ea mai puțin vinovată trebuie arsă cu el mai vinovat, ce trebuia făcut? Prăjit mai pendelete sau ce? Când a fost vorba de vinovăția lui, a zis, nu mai ardeți. Ceva asemănător s-a întâmplat cu regele David. Citim 2 Samuel, capitolul 12. Vine Natan la el și îi prezintă o situație ipotetică despre un fermier care, deși avea de unde, n-a vrut să pregătească pentru un musafir o masă. Și-a trimis sluga să fure singura mielușea ce avea vecinul. O reprezentare foarte concretă a ceea ce făcuse el. Avea neveste 10. Urie avea doar una. Banca este și menționat faptul că o iubea. Era o relație bună între Urie și Batseba. Dar, pentru că nu știa despre cine e vorba, David s-a pronunțat. Era rege, avea drept să judece. Citim versetul 5. Observați, îl implică și pe Domnul. Viu este Domnul, că omul acest, care a făcut lucrul acesta este vrednic de moarte. Și să dea înapoi 4.000 pentru că a săvârșit fapta aceasta. Și n-a avut bilă, știa ce scrie legea. Însă atunci când a aflat că e vorba despre el, schimbat măsura și a zis, citesc versetul 13, am păcătuit împotriva Domnului. S-a pronunțat Dumnezeu, dar asta este marea ispită. A oamenilor când este vorba de a se analiza pe sine sau pe alții. Deci mai departe, a fi părtinitor sau a nu fi înseamnă a primi sau a nu primi bunuri sau alte favoruri în vederea tăinuirii, apărării, susținerii subiective a unui om sau unei lucrări în defavoarea altui om a altei lucrări. În lege avem câteva mențiuni concrete, cartea Exod, capitolul 23, citim versetul 3, să nu părtinești pe sărac la judecată. Adică de ce e ispita să-l părtinești pe sărac? El n-are ce să-ți dea. Versetul 8, vine și bogatul. Să nu primești daruri, căci darurile orbesc pe cei ce au ochii deschiși și sucesc hotărârile celor drepți. E mare ispita asta. În aceeași idee, cartea Deuteronom, citim din capitolul 16, și asta nu face referire numai la instanțe judecătorești, în diverse activități prin care noi interacționăm și apoi trebuie să ne pronunțăm, să decidem sau să ne dăm cu părerea uneori. 16 cu 18. Să pui judecători și dregători în toate cetățile pe care ți le dă Domnul Dumnezeul tău, după semințiile tale și ei să judece poporul cu dreptate. Să n-atici niciun drept. Asta este o altă expresie similară pentru părtinire. Să nu cauți la fața oamenilor. Adică să nu-i tratezi diferențiat. Și să nu iei daruri, căci darurile orbesc ochii înțelepților și sucesc cuvintele celor drepți. Citim și din cartea Psalmilor, Psalmul 82, aceeași idee a abaterii dreptății, o manifestare a părtinirii. Psalmul 82, de la versetul 2, până când veți judeca strâmb
și veți căuta la fața celor răi. Faceți dreptate celui slab și orfanului dați dreptate norocitului și săracului, scăpați pe cel nevoiaș și lipsit, izbăviți-l din mâna celor răi. Și să trecem și în cartea Proverbele, unde avem mai multe versete care ne vorbesc despre ceea ce am spus încă de la începutul cărții, să dobândim un caracter nepărtinitor. Proverbe, capitolul 17, versetul 23. Cel rău primește darul pe ascuns ca să sucească și căile dreptății. Observați, cel rău este ispitit în primul rând, dar ispita darurilor poate să afecteze și pe cel care nu-i rău, în mod intrinsec, nu la modul general se comportă, nu e un judecător nedrept. Tot aici citim în capitolul 24 cu 23. Iată ce mai spun înțelepții. Nu este bine să ai în vedere fața oamenilor în judecăți. Și 28 cu 21. Nu este bine să cauți la fața oamenilor. Chiar pentru o bucată de pâine poate un om să se dedea la păcat. Și la aceste versete veterotestamentare să adăugăm unul din scrierile Apostolului Pavel, 1 Tesaloniceni, capitolul 4, care face referire tot la aspecte de ordin material, economic, prin care noi putem să fim ispitiți și să devenim părtinitori. 1 Tesaloniceni 4 cu 6. Nimeni să nu fie cu vicleșug și cu nedreptate în treburi față de fratele său, pentru că Domnul pedepsește toate aceste lucruri. Se spune că dreptatea și nedreptatea au flămânzit în aceea zi. Evident, asta este o chestiune, o exprimare simbolică pentru omul drept și pentru omul nedrept. Și dreptatea a zis, degeaba sunt flămând că n-am bani. Nedreptatea a zis, eu rezolv. Merg la un local, au comandat un meniu substanțial și înainte de a termina consumația, strigă nedreptatea la chelner, adu restul. La care acesta răspunde simplu, n-ați plătit, nu se poate. Și s-a făcut scandal, șeful de unitate, condica de reclamații, și șeful a zis chelnerului, dă-i restul, nu te mai obosi cu ei. Și în timp ce chelnerul, imaginația e interesantă, dădea restul înapoi, a zis încet, unde ești dreptate? Și dreptatea a zis mai încet, aici, dar am mâncat și eu. Asta e problema. Riscul părtinirii este foarte mare atunci când am fost prinși la mijloc. Trecem la un alt aspect. O altă ispită care ne poate face să nu fim nepărtinitori. A lua sau nu lua partea celor apropiați, rudenii, cunoscuți, în defavoarea altora, străini. Nu-i totuna să îi tratăm la fel pe români sau pe sirieni, nu? Ispititoare problema. Iată ce spune Scriptura în privința aceasta. Ne întoarcem din nou la Exod, capitolul 23. Versetul 1 și 2. Să nu răspundeți zvonuri neadevărate. Și hai să spunem că nu o facem asta, dar ispita continuă, sub alte forme. Să nu te unești cu cel rău ca să faci o mărturisire mincinoasă pentru el. Să nu te iei după mulțime ca să faci rău și la judecată să nu mărturisești trecând de partea celor mulți ca să abați dreptate. Și tot de aici din versetele 7 și 9. Ferește de o învinuire nedreaptă și să nu omori pe cel nevinovat și pe cel drept, căci nu voi ierta pe cel vinovat. Versetul 9. Să nu asuprești pe străin. Știți ce simte străinul? Că și voi ați fost străini în țara Egiptului, dar noi n-am fost. Ca să știm exact ce simte un asemenea om. De aceea legea vine și cu alte referințe. Citim Deuteronom capitolul 1,
din explicațiile lui Moise, versetul 17, să nu căutați la fața oamenilor, e de-al nostru sau nu-i de-al nostru, îl cunoști sau nu-l cunoști. Să ascultați pe cel mic ca și pe cel mare, nu contează cine-i. Să nu vă temeți de nimeni, căci Dumnezeu e cel care face dreptate. Și când veți găsi o pricină prea grea, să o duceți înaintea mea ca să o aud, spunea Moise. În Iacov, capitolul 2, sunt câteva versete în care apostolul scrie evreilor să nu fie părtinitor, dat fiind poziția unui om în societate, felul în care este îmbrăcat. Spunea el, vin la adunare doi oameni, unul la patru ace, îți dai seama că undeva are o poziție socială și altul te miri de unde a ajuns, că nu pare a fi orășan. Poftești pe unul pe prima bancă și la celălalt te gândești, era bună acum banca aia suplimentară, fără spătar. Și nu-i laudă pentru o asemenea atitudine. Ce recomandă el de fapt acolo? Să căutăm oamenii după alte criterii, după alte valori, nu așa la o primă privire. E un de valoare, mă pun bine cu el, poate am un avantaj. De la ăsta n-am ce să capăt, treaba lui. Și întotdeauna au fost oameni necăjiți și vor fi. Voia să ajungă rege, Proverbe 31, deschide-ți gura, judecă, vorbește, apără pe cel norocit, pe cel lipsit. N-are cine să ia apărarea, nu-i cunoaște nimeni în față. Să ne ajute Domnul și pe noi să fim curați. Aici ispita poate să continue până mai aproape de ființa noastră, cum vă spuneam că de fapt noi suntem ultima redută unde părtinirea se ascunde, dar să facem părtinire între membrii familiei. Să ținem mai mult la un copil decât la celălalt. În Vechiul Testament problema era mai gravă, că aveau mai multe neveste și ținea la una, nu ținea la alta și trebuia să le trateze pe toate la fel, aceeași porție. Când cumpăr la una haine, trebuia să-i cumpere și la cealaltă, asta prevedea legea. Dar ispita era foarte mare. Însă și după aceea ispita și efectele sunt la fel de mari, pentru că scrie în Proverbe, capitolul 18, versetul 19, și astfel de situații apar uneori în modul cel mai amplificat la succesiuni. Când s-a dat unuia și nu altuia, ba mai mult să nu fi știut. Problema este și când uneori facem diferențe între fată și noră și multe alte variante. Observați ce se întâmplă aici, 18 cu 19, frații nedreptățiți, deci e vorba de chestiuni în interiorul familiei, în primul rând, sunt mai greu de câștigat decât o cetate întărită și certurile lor sunt tot așa de greu de înlăturat ca zăvoarele unei case împărătești. Deci, să încercăm să fim atenți. Iată ce spunea Scriptura și în Vechiul Testament, cartea Deuteronom, capitolul 21, vă spuneam că atunci lucrurile erau mai complexe, dar și acum sunt suficiente motive de ispită dacă nu veghem. Citim de la versetul 15, în structura poligamă, dacă un om care are două neveste iubește pe una și nu iubește pe cealaltă și dacă are copii cu ele, din care întâi un născut de la nevasta pe care nu iubește, când își va împărți averile între fiii lui, nu va putea face întâi născut pe fiul acela pe care îl iubește, în locul fiului acela pe care nu iubește și care este întâi un născut, ci să recunoască de întâi născut pe fiul acela pe care nu iubește, să-i dea o parte îndoită din averea lui, căci fiul acesta este cel întâi rod al puterii lui și lui se cuvine dreptul de întâi născut. Da, da, nevasta aceea, cu siguranță, i-a spus, dar ajută pe fiul meu, cum nu mă iubești, știți? Cum a zis și Dalila, cum spui că mă iubești și nu mă asculți în ceea ce spun. Și un ultim aspect care mi se pare că e cel mai sensibil și cel mai grav, și aici se vede dacă suntem sau nu părtinitori, a accepta sau nu accepta
vreun compromis în domeniul spiritual. Și asta se poate întâmpla uneori de dragul lui Dumnezeu sau, cum am spus până acum, de dragul celor dragi. Totuși am vrut să tratăm separat chestiunile astea, că îți este mai la inimă feblețea ta un copil și îl ajuți, e una, că îi dai ceva în plus. Dar a favorizat, de exemplu, pe un copil al tău, să-l promovezi în adunare, în defavoarea altuia, să direcționezi un ajutor al bisericii spre cineva că ți este la inimă, defavorizând pe altul care poate e în aceeași situație sau mai gravă, socotesc că aceste lucruri sunt mai vinovate, deci cele în plan spiritual, decât cele în plan material. Citim din Cartea Deuteronom, capitolul 10, versetul 17, și vom mai vedea astfel de versete. Aici este scris Dumnezeu: căci Domnul Dumnezeul vostru este Dumnezeul Dumnezeilor, Domnul Domnilor, Dumnezeul cel mare, puternic și înfricoșat, și observați calificativul lui de nepărtinitor, care nu caută la fața oamenilor și nu primește daruri. Deci Dumnezeu ar vrea să fim ca și El. De la Dumnezeu nu poți să-i arăți obrazul, nici buzunarul. Nu ține. De aceea Iosafat, un om credincios, citim din Cartea a doua a Cronicilor, capitolul 19, a sfătuit pe cei ce aveau atribuții în domeniul judecătoresc, administrativ, să țină cont de acest atribut al lui Dumnezeu. Citim versetul 7. Acum frica Domnului să fie peste voi, vegheați asupra saptelor voastre, căci la Domnul Dumnezeu nostru nu este nicio nelegiuire, nici nu se are în vedere fața oamenilor, nici nu se primesc daruri. Îmi place cum a reluat Iosafat exact citatul din Deuteronom. Și prin asta a descris caracterul lui Dumnezeu. Citim din Cartea Iov, capitolul 13, știți dialogurile acelea în care prietenul lui Iov, printre altele, vreau să-l scoată pe Dumnezeu nevinovat. Și spuneau lui Iov: tu ești păcătos, Dumnezeu e drept. Și Iov, care se știa, a zis, citim de la versetul 7, vreți să vorbiți lucruri nedrepte din dragoste pentru Dumnezeu și să spuneți minciuni ca să-L apărați? Vreți să țineți cu El, să-L faceți pe apărătorul lui Dumnezeu? Dacă va cerceta El, va găsi bine oare? Sau vreți să-L înșelați cum înșelați pe un om? Nu, nu, ci El vă va osândi. Dacă n-ascuns, nu lucrați după, nu lucrați decât părtinindu-L pe El. De exemplu, se întâmplă ceva similar. Unui ocire. Cum ar putea să părtinim pe Dumnezeu? Așa cum au făcut ei. Să spunem, nu, Dumnezeu nu îngăduie asta pentru sfinți. Înseamnă că tu ai păcătuit. Nu se poate Dumnezeu să îngăduie asta la sfinți. Da? N-a îngăduit la Iov? Ba da, a îngăduit. N-a îngăduit la fiul său? Cum a zis Petru? Să te ferească Dumnezeu. Cum adică se întâmplă ție așa ceva? Însă aceea era voia lui Dumnezeu. Și știți că în finalul cărții Iov este scris în capitolul 42 că Dumnezeu i-a luat la rost pe aceștia și le-a spus: voi n-ați vorbit drept de mine, spunea Domnul. Deci a fi nepărtinitor înseamnă când altul te pune într-o lumină favorabilă și spune că ești mai bun decât ești, noi ar trebui să corectăm. Spune: mi-l-a ținut cu mine, așa că e de-a meu. Dar nu-i drept ce spune el. Dumnezeu nu s-a lăsat favorizat în această situație. În Ezechiel 13 avem mai multe versete care ne vorbesc din nou despre compromisul spiritual, părtinire. Aici e vorba de prorocii care, dacă erau un prieten, dacă primeau ceva, proroceau de bine. Ce nu se poate întâmpla și acum așa, să mergi la un proroc cu un dar și să-i fie, vine un cuvânt de mustrare, să fie greu să-l pronunțe. Știți ce a spus Balac către Balam? Eu am vrut să-ți dau cinste, dar Dumnezeu tău te-a împiedicat să-ți primești cadoul. Citim de la versetul 16. S-a isprăvit cu prorocii lui Israel care prorocesc asupra Ierusalimului
și au vedenie de pace asupra lui când nu este pace. Versetul 18. Vai de cei ce cos perinuțe pentru subțiori și fac mărame pentru capetele oamenilor, de orice mărime, ca să prinde sufletele. Socotiți că-ți veți prinde sufletele poporului meu ca să vă păstrați cu viață sufletele voastre. Voi mă necinstiți înaintea poporului meu pentru câțiva pumni de or și câțiva bucăți de pâine, atunci era sărăcie, ucizând niște suflete care n-ar trebui să moară și făcând să trăiască niște suflete care n-ar trebui să trăiască, înșelând astfel poporul meu care ascultă minciunile voastre. Și Domnul exprimă în versetele următoare mânia lui împotriva acestor vinovății. Așadar, să ne ajute Domnul și pe predicatori și pe proroci să fim corecți înaintea Domnului. Asta e versetul pentru proroci, să-l citesc și el pentru predicator, Maleahii capitolul 2. Știți întâmplarea aceea că unul s-a dus într-o biserică și i s-a spus, sau cel puțin cine a inventat povestea asta, a avut ceva imaginație. S-a auzit, să nu te legi aici de patron, că avem câțiva și sponsorizează bine. Bun, dar atunci pot să vorbesc de, zice, dar și din ăștia avem și se deranjează. Și încă vreo două categorii, auzi, nu te lega de tineri, că după aceea nu mai vin la formații. Și dar totuși, cine pot să vorbesc? Auzi, vorbești de evrei, că evrei n-avem. Este riscul acesta, te uiți în sală și ca să n-ai probleme, ca să primești ceva. Spunea un frate că s-a dus undeva în Occident și un altul a avut o vedenie pentru o femeie și a zis, te-am văzut că era o capră. Și a sărit bărbatul și a spus, ce faci pe nevastă mea capră? Cum vă adică, te dau în tribunal și eu, păi, te-am chemat și așa faci. Și se spune că bietul om a tocmit cumva și a zis, era o căpriță. E aceeași chestiune. Maleahii capitolul 2. Asta pentru noi ca și predicatori. Să te poți să uiți în sală la oameni, când ei nu mai vor să uite la tine. Spunea un predicator, deci eu când îi mustru, mă uit așa la un perete. Că peretele nu dă reacții. Citim de la versetul 7. Căci buzele preotului trebuie să păzească știința și din gura lui se așteaptă învățătură, pentru că el este un sol al Domnului oștirilor. Dar voi v-ați abătut din cale, ați făcut din lege un prilej de cădere pentru mulți și ați călcat legământul lui Levi, zice Domnul oștirilor. De aceea, observați pedeapsa divină pentru părtinire, și eu voi face să fiți disprețuiți și înjosiți înaintea întregului popor, pentru că n-ați păzit căile mele, ci căutați la fața oamenilor când tâlmăciți legea. Știți ce pedeapsă le dă? Scrie aici în versetele de mai sus, să le arunce în față baliga vitilor care le jerfesc, adică să-i facă de ocară, că n-au fost solii lui Dumnezeu și s-au uitat la oameni. Asta ar veni ca și cum te uiți la un bolnav, și tu ca medic îți dai seama că e bolnav, dar zici, cum să-l jignesc, să-i spun că se vede pe fața lui că e anemic și așa mai departe, zici ceva de genul, arăți foarte bine, nu-i problemă. O să mori în pace, nu? E mult mai grav decât a lăsa un om să moară fizic, mă refer la un medic, sau un proroc sau un predicator, să nu spună omului adevărul. Și cum am citit din Ezechiel 13, să-l lase să moară ca să nu-l jignească. Să adăugăm un cuvânt al Domnului din Luca capitolul 14. Asta trebuie să știm când venim la Domnul, versetul 26. Dacă vine cineva la mine și nu urăște pe tată, pe mamă, pe nevastă, pe copii, pe frați, surori, ba chiar însăși viața sa, nu poate fi ucenicul meu. Pentru că noi suntem tentați să fim părtinitori ca oameni. Fie că se uită la noi, fie că ne oferă ceva, fie că așa dintr-o milă neînțeleaptă, dar cel mai grav e, cum spuneam, ca să fim părtinitori în lucrurile sfinte. Aici înseamnă să stârnim mânia Domnului și să cauzăm moartea unor suflete, nespunându-le adevărul în cazul în care sunt vinovați.
Pentru că oricum la judecată nu se va uita nimeni la fața lor. Scrie în Roman 2:11, căci înaintea lui Dumnezeu nu se are în vedere fața omului. Foarte clar. Să trecem la câteva exemple. Mai întâi cele negative. Genesa 25, familia lui Iacov, Iacov în prim plan, favoritisme în familie. Versetul 28, a moștenit favoritismele. Isaac iubea pe Esau pentru că mânca din vânatul lui, Rebeca însă iubea mai mult pe Iacov. Și de aici știți ce a urmat. 29:31, favoritism între felul în cum își privea nevestele. Domnul a văzut că Leia nu era iubită și a făcut-o să aibă copii pe când Rahela era stearpă, a îndreptat Domnul balanța. Capitolul 33, versetele 1 și 2. Și-a aranjat tabăra punând familia într-o ordine a mormântării. Dacă mor, ăștia mor primii, măcar ultimii să scape. Pe cine lasă la urmă? Versetul 1. Atunci a împărțit copiii între Leia, Rahela și cele două roabe. A pus în frunte roabele cu copiii, erau cele mai de departe de inima lui, apoi pe Leia cu copiii ei și la urmă pe Rahela cu Iosif, pe care îl iubea. Dar de unde a venit? De la capătul cum e așezat el sau de la ce la capăt a venit pierderea? Exact de la capătul păzit, cu Iosif a început. Pentru că n-a putut el să-i scape. În capitolul 37, din nou, diferența asta a stârnit probleme. Israel iubea pe Iosif, cum a făcut și tata lui și mama lui. I-a făcut o haină specială și patru frații lui au văzut că tatăl lor îl iubea mai mult decât pe ei toți și au început să-l urască. Nu puteau să-i spună nicio vorbă prietenească. E ceva natural pentru copii să se creadă toți egali și să aștepte ca părinții să le dea și să se raporteze la ei echidistant. Dar noi ca părinți suntem tentați să ținem la unul că seamănă pe noi, că ne ascultă, că altul e mai rău, ne-a supărat, însă iată că aceste aspecte nu duc la bine. Trecem la un alt exemplu, Judecător 17. Acolo am avut favoritisme în familie, aici avem favoritisme în adunare, spune. Sau mai exact, în familie și în adunare. O mamă s-a trezit fără 1100 de sicli de argint. Prima reacție, a blestemat hoțul. Hoțul era în casă, a auzit blestemul, a zis, mamă, nu mă blestema așa rău. Despre tine e vorba. Atunci Domnul să te binecuvinteze. Observați măsura foarte diferită. Binecuvântat să fie fiul meu de Domnul, versetul 2, partea finală. Bun, dar acum ce să facem cu banii? Că să fie binecuvântat și blestemați. Uite, facem niște obiecte de cult, să ai o casă despre care scrie aici în versetul 5, Mica acesta avea o casă a lui Dumnezeu, numai numele, că doar nu era lui Dumnezeu cu idol. Și pe cine a favorizat în casa lui? Vă citesc aici versetul 5, partea finală, a sfințit pe unul din fiii lui ca preot. Oare neapărat fiul lui a fost cel mai bun? A, dar a fost fiul lui, nu? Totuși s-a gândit el că ceva nu e în regulă. Și când a venit un preot, de fapt unul pe care voia să-l facă preot, era levit, i-a zis versetul 10, rămâi la mine tu să-mi fii tată și preot. Și eu te întrețin, tu îmi slujești. La levitul acela n-a întrebat, dar în ce condiții? Uite, cine plătește muzica o și comandă. Uite, eu te întrețin, facem un contract de durat. Numai că acolo așa erau toți. Aveau reguli după față și după buzunar. Și când au venit fiii lui Mica, un trib, l-au luat cu scule cu tot. Și ce vrei să fii preot la o casă când poți să fii preot la o seminție? Și s-a gândit în inima lui că nu zic rău, că desigur dacă sunt mai mulți va fi
plătuța mai mare. Nici o regulă. Care a fost finalul acestor oameni? Familia lui Mica a pierdut ce avea, a rămas cu pagoba și seminția lui Dan a rămas cu idolatria. Pentru că aceste lucruri nu pot să ducă decât la rău. Și un al treilea exemplu, din texte din Noul Testament, judecătorul nedrept, Luca 18, citim de la versetul 2. L-am numit omul părtinitor din lipsă de caracter. Nu știu cât a primit ca să nu facă dreptatea celei văduve. Nu scrie aici. Scrie altceva mai grav. De Dumnezeu nu se temea și de oameni nu se rușina. Sfida tot. Și nici chiar când ne-a făcut dreptate, nu și-a schimbat caracterul. A zis doar așa, să nu mai tot aud. Astfel de judecători nedrept să întâlnim și în faptele apostolilor, cu ocazia arestării și judecării lui Pavel, fapte 24, de la versetul 24. După câteva zile a venit Felix cu nevasta Drusila, care era iudei, că a chemat pe Pavel și l-a ascultat despre credința în Hristos Iisus. Dar pe când vorbea Pavel despre neprihănire, despre înfrânare și despre judecata viitoare, Felix îngrozit a zis: de asta dată du-te, când voi mai avea prilej, te voi chema. Totodată el trăgea nădejde că Pavel era să dea bani, de aceea trimitea și mai des să-l cheme ca să stea de vorbă cu el. Doi ani au trecut, astfel și în locul lui Felix a venit Porcius Festus. Felix a vrut să facă pe placul iudeilor și a lăsat pe Pavel în temniță. Părtinire. Succesorul lui, 25:9, Festus, care voia să capete bunăvoința iudeilor, drept răspuns a zis lui Pavel: vrei să te sui la Ierusalim ca să fii judecat pentru aceste lucruri înaintea lor? Și pe acest motiv, datorită părtinirii, a fost nevoit Pavel să ceară să fie judecat de Cezar. Și așa se face că a ajuns la Roma. De altfel, și Pilat a fost părtinitor sub influența mulțimii. Nu degeaba și-a spălat mâinile, a recunoscut că nu-i drept ceea ce spune sentința pronunțată. Să luăm trei exemple pozitive. Mai întâi, Iov, capitolul 1, versetul 1. Printre calificativele acestui om neprihănit figura și următorul: se abătea de la rău. Și vom vedea că printre relele de care a trebuit să se ferească a fost și părtinirea. Este o ispită care ne încearcă într-un fel sau altul pe toți. Iov, capitolul 27, de la versetul 1. Iov a luat din nou cuvântul, a vorbit în pilde și a zis: vie este Dumnezeu care nu-mi dă dreptate. Vie este cel atotputernic care mi-a mărăște viața. Cata vreme cât voi avea suflet și suflarea lui Dumnezeu va fi în nările mele, buzele mele nu vor rosti nimic nedrept, limba mea nu va spune nimic neadevărat. Departe de mine gândul să vă dau dreptate. Până la cea din urmă suflare, îmi voi apăra nevinovăția. Capitolul 29, de la versetul 14. Mă îmbrăcam cu dreptatea și slujeam de îmbrăcăminte. Neprihănirea mea era manta și turban. Orbului eram ochi și șchiopului picior. Celor nenorociți le eram tată și cercetam pricina celui necunoscut. Eu făcea parte din bătrânii care judecau la porțile cetății. Rupeam falca celui nedrept și smulgeam prada din dinți. Nu-l puteai mitui, influența pe Iov. Capitolul 31, versetul 13. De-aș fi nesocotit dreptul slujii sau slujnicile mele când se certau cu mine. Dacă avea sluga dreptate, Iov ceda. Și tot de aici versetul 21. Dacă am ridicat mâna împotriva orfanului,
pentru că mă simțeam sprijinit de judecători. Pentru orfan n-avea cine să reclame, să intervină. Iov a încercat să fie nepărtinitor și avea atribuții. Gândiți-vă ce fermă avea, câți angajați, atribuții sociale. E ceva ce e plăcut înaintea lui Dumnezeu. Un alt exemplu, Samuel. Ne întoarcem în urmă, chiar dacă istoric, cronologic, Samuel a fost mult mai târziu după Iov. Și citim din capitolul 3, 1 Samuel 3, versetul 11. E vorba de prima descoperire din noaptea chemării sale. Atunci Domnul a zis lui Samuel: iată că voi face în Israel un lucru care va asurzi urechile oricui îl va auzi. Eli și-a dat seama că Domnul i-a transmis un mesaj și zice în versetul 17: care este cuvântul pe care ți l-a vorbit Domnul? Nu-mi ascunde nimic. Dumnezeu se poartă cu tine cu toată asprimea dacă îmi vei ascunde ceva din tot ce ți-a spus. Samuel este rostit tot fără să-i ascundă nimic. Și Eli a zis: Domnul este acesta, să facă ceva crede. În capitolul 8 apare Samuel în situația de a-și părtini copiii. Dar a rezistat aceste ispite, fiii săi erau judecători, versetul 3, se dădeau lăcomie, l-au omită, călcau dreptate. Și-a acceptat, fără reținere, reținerea era dată doar de faptul că voiau să schimbe sistemul constituțional, să adopte monarhia, dar în rest nu a încercat să-și apere copiii. S-a rugat pentru Samuel, pentru Saul întâi, Samuel deci, apoi pentru David. De aceea, la finalul vieții, în capitolul 12, a putut să spună că nu își amintește să fii nedreptățit pe cineva, să fi căutat la fața omului. Versetul 3, iată, mărturisiți împotriva mea, în fața Domnului și în fața unsului lui, cui am luat bou sau cui am luat măgarul, pe cine am apăsat și pe cine am năpăstuit, de la cine am luat mită, ca să înghit ochii asupra lui, mărturisiți și vă voi da înapoi. Să judeci o viață întreagă fără părtinire? Frumos! Doamne, ajută-ne și pe noi! Deci iată că se poate! Iov, Samuel, exemple de oameni nepărtinitori. Și ultimul exemplu e exemplu de săvârșit. Dumnezeu, ființa creatoare care se raportează fără părtinire față de orice ființă creată. Știți cum mi s-a adresat Avram lui Dumnezeu când mijlocea pentru Sodoma? În ideea că, Doamne, nu-i poți pedepsi la grămadă. A zis, cel ce face dreptate, să omoare și pe cel bun, prorocul cel rău, nu se poate. Așa ceva nu-i la Dumnezeu. Da, iată câteva versete din Psalm, Psalmul 9, de la versetul 7. Domnul împărățește în veac și și-a pregătit scaunul de domnie pentru judecată. El judecă lumea cu dreptate, judecă popoarele cu nepărtinire. De aceea scrie versetul următor: Domnul este scăparea celui asuprit, scăpare la vreme de necaz. Psalmul 75, versetul 2. Uneori ni se pare: Doamne, judeci fără părtinire, dar când? Orarul de judecată îl decide el. Atunci când va veni vremea hotărâtă, zice Domnul, voi judeca fără părtinire. Știți proverbul: morile lui Dumnezeu macină încet, dar macină mărunt de tot. Fără părtinire. Cum ai făcut, așa ți se va face. Dar dacă oamenii nu fac, nu-i problemă. A spus Dumnezeu la un moment dat, scrie în cartea Numeri: dacă voi nu pedepsiți, mă ocup eu. Și să știe oamenii că păcatul îi va ajunge, pentru că în final toate recursurile merg la Dumnezeu. Știți ce a spus Petru când a intrat în casa lui Corneliu? Văd că Dumnezeu nu este părtinitor. Evrei au crezut, nu stimă evrei, ceilalți sunt neamuri. Nu, nu, în orice neam, în Vechiul Testament, până n-a trecut Evanghelia să ajungă la toate neamurile, forma cum avem acum. Avem un Rut Moabit, avem un Uri Hetitu,
Avem alți și alți oameni din alte popoare, dacă au fost curați, Dumnezeu nu s-a uitat la ei că-s mai negri, că-s mai albi, că nu-s evrei, n-a contat la Dumnezeu. I-a tratat pe toți la fel când a încercat Saul să-i extermine pe gabaoniți. Au fost de vină, da, dar și-au dat cuvântul. Le-a luat Dumnezeu apărarea. Și-a trimis o foame de 3 ani în țară. Dumnezeu nu este părtinitor. De aceea spune Petru 1:17, să fim foarte atenți. Și conștiința noastră ne va spune asta. Atunci când ascultăm cuvântul, când ne rugăm, Dumnezeu ne va vorbi. Și dacă chemați ca tată pe cel ce judecă fără părtinire, pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre, adică să manifestăm atenție sporită. Și ceea ce este frumos în Biblie în această privință, e faptul că Dumnezeu s-a angajat să creeze o lume fără părtinire. Sunt multe versete, vă citesc doar din 2 locuri, dar sunt foarte multe. Cele mai multe am găsit în cartea lui Isaia, despre Domnul Iisus în mâna căruia este dată judecata, că va judeca după o dreptate desăvârșită. Să citim doar, cum spuneam, 2 referințe. Isaia 11, versetele 3 și 4. Plăcerea lui va fi frica de Domnul, nu va judeca după înfățișare, nici nu va hotărâ după cele auzite, ci va judeca pe cei sărași cu dreptate și va hotărâ cu nepărtinire asupra nenorociților țării. Va lovi pământul cu toiagul cuvântului lui și cu suflarea buzilor lui va omorâ pe cel rău. Și tot din această carte, capitolul 32, versetul 1, atunci împăratul va împărăți cu dreptate și voivozii vor cârmui cu nepărtinire. Versetul 16, atunci nepărtinirea va locui în pustie și neprihănirea își va avea locuința în pomăt. Adică oriunde în țară, asta în împărăția care Domnul o pregătește, nu va mai exista niciodată nicio formă de părtinire. Să încheiem privind încă o dată la cele 2 aspecte, la viciu mai întâi. Părtinirea este cauza multor probleme, fiind mai întâi un păcat înaintea lui Dumnezeu care e drept în fața căruia nu se are în vedere fața oamenilor, apoi este un focar de conflict, cum vă spuneam, în familie și duce la multe alte rele, împiedică pe oameni să abandoneze păcatul, favorizează nedreptatea, și așa mai departe. Iar în final va veni o sânda peste părtinitori. Să citim aici Iacov capitolul 3 de la versetul 14. Dacă aveți în inima voastră pisma mare, duc de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Aceasta e înțelepciune de jos, demonică, care aduce scandal. Și acum versetul 17, înțelepciunea care vine de sus, este printre altele fără părtinire. Deci oricine primește o lumină de la Domnul cum să se pronunțe într-o situație, într-un conflict, lumina de sus n-are părtinire. Ne vom exprima cu dreptate. Cât privește nepărtinirea, din Scriptură înțelegem că prin ea se instaurează un climat de încredere, de dreptate, de bucurie. Cum am citit din Proverbe, ea este prietenă cu bunul simț, cu bunăvoința, cu înțelepciunea. În Proverbe capitolul 2, citim de la versetul 7, ce climat instaurează nepărtinirea. Dumnezeu dă izbândă celor fără prihană, dă un scut celor ce umblă în nevinovăție, ocrotește cărări neprihănire și păzește calea credincioșilor lui. Atunci vei înțelege dreptatea, judecata, nepărtinirea, toate căile care duc la bine.
Niciodată părtinirea nu duce la bine. În schimb, nepărtinirea duce la bine. Iar dacă pe moment se constituie într-o mustrare, iar dacă pierdem, finalul este bun. Pentru că scrie în Isaia 64:5 că Dumnezeu iese înaintea celor ce făptuiesc cu bucurie dreptatea, nu doar așa că desilă și n-avem ce face. Și mă adaug un verset din Psalmul 67, la asta, aceasta gândindu-ne la împărăția care va fi instaurată, la ordinea, la dreptatea, la toate aceste căi ale binelui, scopuri. 67:4. Se bucură neamurile, se veselesc, dar momentan nu e așa. De ce? Pentru că e multă nedreptate, înșelătorie, corupție, părtinire. Când se vor bucura neamurile și se vor veseli? Când Dumnezeu va judeca popoarele cu nepărtinire și apoi le va povățui. Nu va avea nimeni niciun recurs și niciun comentariu. Să ne ajute Domnul să ne însușim un asemenea caracter. Va fi plăcut înaintea Domnului și chiar oamenii nu vor putea să ne osândească. Chiar dacă nu le va plăcea întotdeauna, vor recunoaște că am fost imparțiale. Și celor ce judecă drept, spune în Proverbele, merge bine. Doamne, ajută-ne. Amin.